Haideți că am revenit, clar. Am mai văzut că mai am 5-6% baterie, zic, ma, sigur, mă încadrez în timp, dar se pare că atunci când faci live ai nevoie de mai multă baterie, așa că nu-i problemă. Ne mai... ce s-a întâmplat acum? Da. Tehnologia, vă zic eu că tehnologia ne bagă un pic bețe roate. Deci, cum spuneam, am aici setul de călătorie pe care noi o să folosim acum când mergem. Ce avem în el? Două șampoane. Suficient pentru cât o să fim. Un balsam de păr, clar. O cremă de față, dar și de corp. Putem să folosim și pe corp. Și ne-a lipsita prea iubita pastă de dinți. Asta conține și, clar, o... o gentuță, micuță, practică pentru călătorie. Acum mă mai duc să mă mai aduc niște unele din produse, mai iau de ca să nu mă duc de fiecare dată. Ce mai avem aici? Aici avem săpunul nostru lichid pe care noi trei îl folosim inclusiv, adică inclusiv, îl folosim ca gel de duș. Are cam jumătate de litru și putem folosi foarte puțin, deci este foarte concentrat. O picătură este suficient ca să te speli o singură dată. Foarte practic și hidratează foarte bine. Eu recunosc că nu sunt o persoană care iubește să se dea cu creme după duș, așa că cu acest săpun lichid nu trebuie să mă dau cu cremă așa de des. Aici am un aloe scrub pentru față, pentru că este foarte important ca să ne exfoliem, este un exfoliant de față, să ne exfoliem fața cel puțin o dată pe săptămână. Acesta este un exfoliant destul de blând, trebuie doar să ne umezim un pic fața și pur și simplu aplicăm și masăm ușor, circular, fața cam 4-5 minute și după aceea clătim. Iubitul nostru deodorant, care este unisex atât pentru bărbați cât și pentru femei, ține undeva la jumătate de an. Noi l-am folosit, eu cu Paul l-am folosit unul singur și ne-a ținut 3 luni de zile. Deci o persoană dacă folosește cam jumătate de an, sau na, depinde în funcție de nevoile fiecăruia, nu lasă urme pe haine și este foarte plăcut, miroase foarte frumos, are un miros discret. Acesta este aloe jelly, practic este un tub cu gel, da, gel pe care îl putem la fel aplica pe piele dacă avem o rană sau la gingii sau la bebeluși în cazul în care au dureri gingivale. Este la fel foarte practic, este de nelipsit din bagaj, să zic așa, sau din casă. Aici am niște suplimente alimentare pe bază de lapte de macă. Dacă știți, laptele de macă este doar pentru regină, așa că hai să ne simțim ca niște regine sau regi. Sunt niște suplimente alimentare pentru, să zicem așa, pentru stare de mai bine. Dacă vă simțiți stresați, agitați, poate aveți un examen, poate aveți o stare psihică mai proastă, aceste suplimente alimentare vă ajută să vă depășiți momentele acelea mai grele. Aici am un clip de algi. Acesta este nedesfăcut, nu pot să-l desfac, dar noi avem deja, că și noi ne-am comandat, asta este a nostru. Algi sunt 30 de pliculețe, chiar le-am împărțit la cunoștințe și prieteni. Ce conține arginină, are un gust un pic acrișor, este așa de fructe de pădure, un gust acrișor, foarte bun pe
pentru vasele de sânge, pentru circulație mai bună, pentru cei care vă știți că aveți probleme poate cu circulația, pentru sportivi, pentru cei care merg cu bicicleta foarte mult sau fac sport, pentru a crește masa musculară, la fel este foarte bun, pentru a oferi corpului energie, un pliculeț pe zi este suficient, deci acest plic este, dacă luați zilnic, ajunge o lună de zile pentru un plus de energie și mai multă sănătate pentru organismul vostru. Mă mai duc un pic la ce mai am aici. Aici mai am o cutiuță mică. Aici ce mai am aici. Da. Ok. Aici mai avem dubluri. Să pun de față și de corp. La fel cu avocado, foarte hidratant și acesta, și destul de mare, foarte mare. La fel deodorante, geli, crema cu propolis, la fel, o cremă foarte hidratantă, o cremă care merge, deși este grasă, bine, este ușor grasă când o pui pe piele, dar merge foarte bine pe partea de acne. Pe partea de acne, pentru care propolisul fiind un antibiotic natural, ajută foarte bine ca acnea, să zicem, să se reducă, să dispară. Pastele de dinți. Cred că toți cunoscuții și prietenii folosesc acum gelii la fel. Cunoscuții noștri folosesc pasta noastră de dinți și sunt foarte mulțumită pentru că revin de fiecare dată când li se termină pasta de dinți, revin la noi și spun, îmi doresc încă o pastă de dinți pentru că este foarte bună, curăță foarte bine, ai așa o... un gust fresh în gură, plus că după ce ne spălăm putem folosi, luând un pic de apă și clătind gura, putem folosi inclusiv este 2 în 1 și apă de gură. Deci sunt foarte, foarte mulțumită că i-am, să zicem așa, cu ghilimele, știu, dragilor, v-am cicălit și tot v-am povestit de produsele acestea minunate, dar cred, îmi amintesc încă de când eram în școală, mi-amintesc de profesoara mea de, pe care și-o salut, profesoara mea de germană, când am început liceul, în clasa 9, știu că învățasem engleză, franceză și acum veniseră și cursul de și limba germană să învăț la liceu și am zis... Ce-o fi și cu germana asta? Și clar, cam toate colegile, cred că putem să pot confirma, am zis, nu ne trebuie nouă, las că mai învățăm noi la germană, dar nu așa, nu știu. Și ne-a dat un test și ne-a pus numai note de 4 și 5 și 6 și când am văzut chestia asta am zis, nu merge așa, trebuie să ne apucăm să învățăm germană cum trebuie. Deci a fost profesoara aia rea, profesoara aia care, să zicem așa, care s-a ținut de noi, dar ne-a vrut binele, clar, ne-a vrut binele și uite, datorită ei sunt aici în Germania și vorbesc germană. Deci cred că a fost omul care a contribuit foarte mult la partea asta. Deci așa că dacă cineva vă cicălește și spune vino, fă că știu eu ce e bun pentru tine, atunci e bine câteodată să ascultați acea persoană. Eu chiar sunt mulțumită că m-am pus pe treabă și am învățat germana. Și aici avem aceste lipsuri de buze, balsam de buze, cu ulei de jojoba, la fel, este foarte hidratant. Eu pot să spun că am mai testat diferite balsamuri de buze, dar că acesta nu este niciunul. Catifelează buzele și ai senzația aceea de a... că balsamul de obicei după aplicare la câteva minute este absorbit în piele. Lucrul ăsta nu se întâmplă la acest balsam, buzele rămân catifelate și hidratate o perioadă îndelungată. Și la fel poate fi folosit dacă aveți înțepături de insecte sau așa, lucruri de genul puteți aplica foarte bine
acest balsam pe piele. Bun, asta am făcut. Mai am ceva? Da, mai am ceva. Și mai am un clean. Un clean? Pentru că eu spun la fel, puterea exemplului e foarte mare, așa cum și eu l-am ținut și pot să spun că am ținut anumite persoane la curent, cum se face. Au fost curioase să încerce, așa că spor la treabă și la cât mai multe rezultate frumoase. Îmi place când chiar ieri a venit o prietenă la mine și mi-a zis: Valentina, dar tu chiar ai slăbit. Deși am dat doar 1,5 kg jos, chiar se vede în talie, foarte frumos. Că acest program chiar a acționat și numai la talie, ci și la față. Fața este mai luminată, eu am energie și mă pregătesc, să zicem, de vacanță. Așa că, înainte să închid, vă invit în seară la ora 19, ora României. Avem în grupul nostru un eveniment online despre care o să vedeți mărturia unor colege de-ale mele care și ele fac Forever și vă arată cum puteți avea din confortul casei, doar având conexiune la internet și un telefon, puteți să deveniți propriul vostru șef, să nu lucrați pentru nimeni altcineva, ci să lucrați pentru visele voastre. Vă invit cu drag să-mi cereți linkul de acces, pentru că eu zic că este o șansă unică. O să vedeți acolo foarte multe experiențe, pentru că noi nu vă promitem că o să fie ușor. O să fie, poți să zicem, și cu suișuri și cu coborâșuri, dar atunci când știi despre ce este vorba și pentru ce lupți, atunci totul este mult mai clar. Vă doresc o zi frumoasă, mă bucur că ați fost și astăzi alături de mine și revin cât de curând cu un video despre minunatul nostru gel cu aloe vera, pentru că eu spun așa, eu cred așa că Dumnezeu ne vrea, sau Universul, nu știu neapărat dacă toți credem în Dumnezeu, Universul ne vrea sănătoși și fericiți, așa că haideți să ne îndreptăm în partea aceea în care noi să fim la fel de, să fim tot timpul, sau nu neapărat tot timpul, că poate nu o să putem tot timpul să fim fericiți și cu zâmbetul pe buze, dar și atunci când este greu, să ne dăm seama că acel obstacol care este acolo, este acolo doar ca să ne crească, să devenim mai puternici și să ne demonstreze nouă că putem. Așa că vă doresc încă o dată o zi frumoasă, cu multe, multe realizări și cu multe zâmbete. V-am pupat! Pa, pa!